Bine ai venit, Ludmila, la Maratonul Iubirii de Sine. Bună! Așadar, astăzi vom vorbi despre definițiile tale. Vom face EFT cu definițiile tale despre iubirea de sine. Ești a treia voluntară cu care lucrez din trip. Ne sprijinim unul cu celălalt ca să învățăm despre iubirea de sine. Noi și noi perspective, mai ales că noi nu am fost, în cultura noastră, nu am fost învățați să ne iubim pe noi înșine. Adeseori această iubire de sine este confundată cu egoism. Okay? Dar noi nu vorbim despre egoism, vorbim fix despre iubirea de sine. Pentru că, așa cum zice Biblia, iubește pe tine, iubește-ți aproapele cum te iubești pe tine însuți. Deci dacă noi nu știm să ne iubim, nu putem să dăruim iubire celorlalți. Așadar, începem imediat cu definițiile tale, da? Deci, iubirea pentru mine înseamnă acceptarea trecutului meu. Înseamnă acceptarea trecutului meu. Cu toate alegerile și faptele mele. Cu toate alegerile și faptele mele. Îmi accept trecutul. Îmi accept trecutul. Îmi accept alegerile. Îmi accept alegerile. Îmi accept faptele. Îmi accept faptele. Accept cum eram în trecut. Accept cum eram în trecut. Chiar dacă, uneori gândindu-mă la trecut, sunt nemulțumită. Dar depășesc această perspectivă și mă deschid la posibilitatea să înțeleg că în orice situație am făcut ce am putut eu mai bine. Așadar, accept trecutul exact așa cum a fost și pe mine însă cum m-am comportat. Iubirea de sine înseamnă să îmi acord suficient timp pentru odihnă. Să dorm suficient. Să cultiv pacea din inima mea. Mă iubesc. Așadar, iau act de unicitatea mea. Și știu că nu este nevoie să mă compar cu nimeni. Mă iubesc pe mine însă. Așadar, am o alimentație sănătoasă. Îmi permit să trăiesc așa cum îmi doresc. Îmi dau voie să trăiesc așa cum îmi doresc. Mă iubesc, așadar îmi permit să fiu fericită. Îmi permit să primesc tot binele pe care viața mi-l oferă. Sunt demnă de tot ceea ce este mai bun. Sunt demnă de ceea ce este mai bun. Și primesc de la viață tot ce e mai bun pentru mine. Mă iubesc. Așadar am răbdare cu mine însă. Mă iubesc. Mă iubesc.
Deci sunt în totală acceptare de mine însămi. Deci sunt în totală acceptare cu mine însă. Mă iubesc. Mă iubesc. Deci sunt în totală acceptare a celor din jurul meu. Și sunt în totală acceptare a celor din jurul meu. Am încredere în mine. Am încredere în mine. Sunt o mamă bună. Sunt o mamă bună. Mă iubesc, Mă iubesc. așa că îmi permit să-mi creez familia pe care mi-o doresc. Mă iubesc, așa că îmi permit să-mi creez familia care mi-o doresc. Mă iubesc, Mă iubesc. așadar îmi permit să mă bucur de relația pe care o am. Așadar, îmi permit să mă bucur de relația pe care o am. Mă bucur de iubitul meu, Mă bucur de iubitul meu, fără să mă simt datoare pentru atenția și grija lui. fără să mă simt datoare pentru atenția și grija lui. Mă iubesc, Mă iubesc, așadar mă port demn și am grijă de demnitatea mea de femeie. așadar am grijă să mă port demn și să am grijă de demnitatea mea de femeie. Mă iubesc, așadar îmi permit să mă bucur de viață. Mă iubesc, așadar îmi permit să mă bucur de viață. Mă iubesc, așadar îmi permit să mă bucur de iubitul meu și de tot ce face el pentru mine. Mă iubesc, așadar îmi permit să mă bucur de tot ce face iubitul meu pentru mine. Mă iubesc, așadar mi ofer suficient timp pentru creșterea mea personală. Mă iubesc, așadar îmi ofer suficient timp pentru creșterea mea personală. Mă iubesc, așadar permit să primesc banii Așadar, în viața mă mea iubesc, așadar îmi permit să primesc bani în viața mea și să-i accept. și să-i accept. Mă iubesc, așadar simt că merit bunurile pe care le posed. Mă iubesc, așadar îmi permit să merit bunurile pe care le posed. Mă iubesc, așadar primesc cu calm și liniște. Mă Mă iubesc, iubesc așadar iubesc, primesc cu așadar. calm și liniște cu calm și liniște lucrurile și evenimentele așa cum vin. lucrurile și evenimentele așa cum vin. Mă iubesc, așadar îmi permit să văd viața și oamenii așa cum sunt. Mă iubesc, așadar îmi permit să văd viața și oamenii așa cum sunt. Mă iubesc, așadar am încredere în viață și în mine. Mă iubesc, așadar am încredere în viață și în mine. Mă iubesc, așadar îmi permit dragostea lui Dumnezeu. Mă iubesc, așadar îmi permit dragostea lui Dumnezeu. Cred că Dumnezeu mă iubește Cred că Dumnezeu mă iubește și este mereu cu mine și este mereu cu mine și se îngrijește de mine și de cei la care țin. și se îngrijește de mine și de cei la care țin. Mă iubesc, așadar îmi permit o viață mai ușoară și fericită. Mă iubesc, așadar îmi permit o viață mai ușoară și fericită. Mă iubesc, așadar îmi dau voie să-mi aud nevoile mele. Mă iubesc, așadar îmi dau voie să-mi aud nevoile mele. Intenția mea la acest exercițiu Intenția mea la acest exercițiu este să-mi fie de folos, este să-mi fie de folos, să mă ajute, să mă ajute, să trec mai ușor la o etapă mai bună a vieții mele să trec mai ușor la o etapă mai bună a vieții mele și același lucru doresc celor care vor face acest exercițiu. și același lucru doresc celor care vor face acest exercițiu. Așa. Eu merit și pot avea o familie fericită. Eu merit și pot avea o familie fericită. Merit să fiu iubită și să iubesc. Merit să fiu iubită și să iubesc. Mă apreciez pentru tot ceea ce am făcut până acum.
Mă apreciez pentru tot ceea ce am făcut până acum. Recunosc valoarea eforturilor mele. Recunosc valoarea eforturilor mele. Mă iubesc. Mă iubesc. Inspiră, expiră. Ok. Cum te simți? Bine. Da? Da. Un pic simt energie în corp Da? și o dispoziție mai bine dispusă, mai bucuroasă. Da? Te simți mai Mai energizată? încrezătoare. Super! Ludmila, când am să public exercițiul, să-l repeți, să-l faci de mai multe ori, ok? Și eventual să pui și frazele care îți vin, alea care în mod spontan poate vrei să adaugi ceva. Oricum putem înregistra un alt video cu eventual alte fraze care îți vin. Dacă îți mai vin idei, sugestii, ok? Bine. Mulțumesc tare mult, mulțumesc pentru prezență și Mulțumesc foarte mult. și îmbrățișăm pe toți cei care ne ascultă. Da, îi îmbrățișăm pe toți cu drag. Mulțumesc pentru tot și pentru mentalitatea de a-mi reface viața așa cum eu doresc, cum o văd și cresc alături de oameni frumoși, cum sunt tribul nostru, Rivadu. Da, mulțumesc, Ludmila. Vă pup și te pup!